Volumul 3. Dumnezeu îmi cunoaște destinul. Capitolul 12. Australia. Pagini din jurnal. Daniel Brânzei. Eu n-am plecat dintre voi. Doar am dat colțul și nu mă mai vedeți. Sunt numai cu câțiva pași înaintea voastră. Iulie 2012. Orice călătorie începe cu un vis frumos care se vrea realitate. Intenția de a ne întâlni în Australia cred că i-a venit mai întâi Silviei și numai după aceea Danielei și mie. Nu ne văzuserăm de multă vreme, deși locuiam toți în America. A trebuit să trecem Oceanul Atlantic și să ne întâlnim iar la Iași în luna iulie 2012. Of, că nu mai pot de cald. Nopțile mai ales sunt teribile. Stau la nepoata mea, la bloc. E zăduf mare și nu pot dormi cu geamurile închise. Dacă le deschid, mă mănâncă țânțarii ăștia obraznici. Nu știu ce să mă mai fac, ne-a spus Silvia, revoltată. Cumpără-ți, fată, un ventilator. Așa facem și noi prin locurile unde mergem, dacă nu este aer condiționat. Să știi că îmi cumpăr unul și apoi îl las nepoatei mele cadou, să se bucure și ea. Pe Silvia o știam de pe vremea copilăriei. Ne-am întâlnit pentru prima dată la hramul de Sfântul Ilie, în Negreni, o comună de coloniști suceveni săraci, împroprietăriți de rege după războiul cu turcii din 1877. Era satul unde s-a născut tata și unde ne ducea din când în când de la București, Negreni, Săveni, Botoșani. Așa suna oficial în acte, dar satul era foarte neoficial și se afla pe o râpă uitată de lume, unde vara ploile îi transforma ulițele în albii de pârâu, iar iarna în derdelușuri numai bune de coborât cu sania. Un sat sărac și liniștit, unde n-au venit niciodată nici turcii, nici rușii, nici nemții, pentru că, fie vorba între noi, nici n-aveau pentru ce să vină. În 20 iulie, precis, toți fiii satului veneau de pe unde plecaseră venetici ca să se vadă cu familiile și să meargă împreună la biserică. Veneau și invitați de prin alte părți. Așa m-am văzut prima oară cu Silvia, ea târând după ea o chitară mai mare ca dânsa, eu, cum îi place ei să-mi aducă aminte mereu, cu niște pantaloni făcuți din pânză de aceea antijeg. În iulie 2012, Daniela și cu mine ne întorceam după o misiune prin Moldova, de dincolo de Prut. Silvia era deja de câteva luni în România, iar acum trebuia să iasă puțin din țară și să reintre din cauza unor probleme de viză. Am convenit să o luăm cu mașina noastră de la Iași până la Cluj, unde locuiau Cornel și Elena, prietena ei. De dragul amintirilor, am luat-o de la Iași pe la Pașcani, unde Daniela a primit repartiția după facultate și unde am petrecut împreună primii ani de căsnicie. Ne-am dus apoi pe la Piatra Neamț să vedem familia Handaric, foarte dragă nouă, după care am trecut prin Bicaz Cay, unde Silvia a fost câțiva ani domnișoara învățătoare pentru cei ce studiau cheile vieții. Din vorbă în vorbă ne-am dat seama că și Silvia și noi aveam invitația de a merge în Australia. De ce să nu o facem împreună? Ne-am făcut planurile, așa ca ea să plece din România prin Italia și Spania, apoi să ia avionul de acolo, prin China, spre Australia, iar noi să plecăm acasă în America și de acolo să zburăm spre Australia. Vă dați seama? Doi mucea care s-au întâlnit prima dată în satul Negreni, de deasupra Botoșanilor, plănuiau acum pe drumul de la Iași la Cluj să zboare cu avioanele pe trasee diferite, ocolind planeta ca să se întâlnească iar peste câteva luni în Australia. Ce vis! Ce realitate! După ce noi am plecat în Austria și apoi în California, Silvia s-a dus câteva luni prin Italia și Spania. Pe 16 noiembrie 2012, ea a zburat din Roma la Barcelona, de unde s-a dus la Madrid și apoi la Austria. Iată un fragment de corespondență între Silvia și cei pe care i-a vizitat în Italia. Pace, frate Mirel, și Domnul să te binecuvânteze din Sion. Eu sunt încă la nepoții mei, pe lângă Madrid. Weekendul trecut am petrecut un timp minunat cu fratele Ilie Potop
la Zaragoza și m-a bucurat să găsesc și acolo o biserică mică, dar vie pentru Domnul. Și acum vreau să scriu câteva cuvinte de mulțumire fraților și surorilor din biserica voastră, prin care Domnul m-a binecuvântat așa de mult. Te rog să o citești bisericii dacă poți. Voi trimite acest e-mail și fratelui Dorin Zlatan, știind că el mi-a scos ceva la imprimantă înainte de a pleca de la voi. Frate Dorin, te rog să tipărești o copie pentru fratele Manole Bucur și să-i o dai. Mulțumesc pentru ajutor. Îmi pare rău că n-am mai ajuns să vă vizitez. Fetițele voastre mi-au topit inima cu dragostea lor. Sper să le fac bucuria, dacă nu acum și aici pe pământ, când vom ajunge în veșnicie. Cu mult drag și dor, Silvia. Scumpii mei frați și surori în Domnul Isus, har și pace la fiecare în parte de la Domnul și Mântuitorul nostru drag, Isus Hristos. Mi se umplu ochii de lacrimi la amintirea clipelor petrecute împreună cu voi ca biserică și cu unii mai în particular, cum sunt familia fratelui Nelu Piu, care m-a adus de la Forli, familia fratelui Manole Bucur, la care am stat mai multe zile, fratele Mirel Ștefan, cu care am avut părtășie frumoasă în Duhul Domnului, vorbind despre această pasiune pentru Domnul nostru, sora Cristina Sohoreanu, care m-a purtat ca pe aripi de vulturi, familia fratelui Handaric, familia fratelui Andone, familia fratelui Dorin Zlatan și mulți alții. Domnul vă cunoaște pe toți și rugăciunea mea este ca El și numai El să vă răspătească toată jertfa. Apoi vouă tuturor celor care ați întins mâna și ați pus acolo în desaga Lui pentru nevoile mele și a lucrării pe care o fac cu dăruire pentru Cel pe care îl iubesc mai mult decât oricine și orice în viață. Vă mulțumesc din adâncul inimii mele de pribeag pe acest pământ. Mie, Domnul nu mi-a dat un soț, o familie și copii, dar mi-a dat un neam mare de răscumpărați, frați și surori, copii și tineri, pentru care El a dat tot ce a avut mai bun, ca și pentru mine. Darul vostru financiar mi-a adus lacrimi în ochi și seara, pe genunchi, i-am mulțumit din nou pentru grija pe care mi-o poartă. Am trăit din nou versetul din Eclesiastul 11, versetul 1. Aruncă-ți pâinea pe ape și după multă vreme o vei găsi iarăși. Promit înaintea voastră și a Domnului că voi folosi aceste daruri din partea voastră cu multă înțelepciune pentru ca numele Lui să fie glorificat și multe nevoi să fie acoperite. N-am să uit niciodată dragostea cu care m-ați primit, fără ca mulți dintre voi să mă fi cunoscut înainte. Mă rog ca nici Domnul să nu vă uite și să vă binecuvânteze cu tot ce aveți nevoie după bogățiile harului Său. V-aș scrie un roman întreg, dar știu că timpul în care trăim este limitat. Abia aștept veșnicia. Vă voi spune mult mai multe acolo, când nu va mai fi nici noapte și nici ceas pe perete. Fiți binecuvântați de Cel ce știe totul despre fiecare dintre noi și totuși ne iubește cu o iubire veșnică, păstrându-ne în bunătatea Lui. Când vă va aduce El aminte și de mine, pomeniți și voi în rugăciune numele meu spre a fi binecuvântată de El. Vă iubesc și vă prețuiesc în Domnul, cu mulțumire și recunoștință, Silvia Tărniceriu. 22 noiembrie 2012. Și a fost ziua 1. Zborul nostru de la Sydney la Melbourne, egal cu distanță cu cel de la Los Angeles la San Francisco sau Sacramento, cam o oră și 10 minute, a fost plăcut. Singura ciudățenie a fost să descoperim pe culmea unor dealuri mai mari din continentul austral, care s-au visat probabil odată în munți, câteva urme de zăpadă. La Melbourne au pus câinii pe noi, la propriu. Înainte să ne slobozească în spațiul național, vameșii ne-au aliniat în grupe de câte 5, cu bagajele lângă noi, și au adus niște câini ca să ne miroase. Australia își protejează teritoriul și populația de invazia unor plante străine. În bagaje sunt vizate mai ales semințele și mâncarea. La mine a venit un câine negru și tare jucăuș. Parcă era fratele lui Apollo, un mastif italian pe care îl au Marius și Sarah,
fata noastră mai mică. 2 valize au fost identificate și luate în altă cameră. Nu erau ale mele, așa că mi-au dat drumul. Daniela era deja afară, alături de zâmbetul lui Belciu Busuioc, păstorul la care am venit, fostul meu coleg de bancă de la Seminarul Baptist din București. Din primele clipe mi-am dat seama că australienii nu sunt oameni cu capul în jos, cum greșit li se spune, dar se încăpățânează să stea în minoritatea celor care conduc invers, pe stânga. Când a fost să ne suim în mașină, eu m-am dus în partea pasagerului. Busuioc, care era în spatele meu, a început să râdă. Du-te în partea cealaltă. M-am uitat înăuntru și am văzut volanul. Interiorul mașinii mi s-a părut total de îndoaselea, dar n-am spus nimic. Aveau să-mi povestească mai târziu că și ei, în America, s-au trezit nu odată față în față cu farurile unei alte mașini care se analiza cu disperare. Numai Dumnezeu i-a păzit de accidente. Nădăjduiesc să o facă și cu noi, pe aceste meleaguri. Busuioc ne-a dus în casa lui cea nouă. Un tâmplar desăvârșit, colegul meu terminase de 2 luni casa și când am intrat am avut senzația că suntem într-un catalog de case model, fără extravaganță aranjată cu mult bun gust. În treacăt, fie spus, Belciu Busuioc a fost singurul seminarist care a primit pe scrisoarea de acceptare tip trimisă de la seminar o adăugare scrisă de mână de fratele Ioan Bunaciu, directorul seminarului de la București. Aduți și rindeaua. Am întrebat și, așa cum bănuisem, responsabilă pentru frumusețea și eleganța finisajelor care se asortează uimitor de bine, este soția lui Busuioc, Iconia, baptista cu nume din ortodoxie. Când a venit la seminar, Busuioc și cu Iconia aveau deja 3 copii. Viața lui, copil al juruințelor sfinte și al rugăciunilor, este un roman care așteaptă să fie scris sau copiat după originalul existent în cer. Ne-am așezat să sporovoim și am încercat să redescoper sub părul frumos și acum cărunt tânărul seminarist care mi-a fost coleg de clasă și de bancă timp de 4 ani, 1974-1978. Viața ne-a despărțit foarte repede după absolvire. El s-a perindat pe la Toplița 2 ani și s-a întors la biserica din Caransebeș, unde a contribuit mult la explozia de membralitate și la înălțarea construcției noi. Cu 2 ani înainte de Revoluție, la insistențele fratelui Vasile Taloș și ale păstorilor din București, a acceptat să fie vicepreședinte la Uniune, slujbă pe care a făcut-o și 8 ani după intrarea României în libertate. Mi-a spus multe lucruri pe care eu, împins afară din România și ajuns în California, nu aveam de unde să le știu. Ne-am regăsit deci, după ce am dat la o parte zgura anilor trecuți și după ce am adăugat ridurile evenimentelor prin care trecuseră în fiecare între timp. Ne-a sunat de la Brisbane Silvia Tărniceriu, cu care plănuisem să ne întâlnim aici. Silvia era venită din România, via Milano, via Fenian, un zbor de 10 ore, via Shanghai, un alt zbor de 2 ore și de acolo un alt zbor de 20 de ore până la Melbourne. Impresionant pentru o fată care, atunci când o cunoscusem, făcuse drumul vieții ei de la Iași tocmai până la Negreni. Cu o săptămână mai experimentată decât mine în problemele Australiei, Silvia mi-a spus că țara este un continent de mărimea Americii, cu o populație cam cât avusese România în vremurile ei bune, în jur de 23 de milioane. Oamenii trăiesc mai ales pe zonele de coastă, unde este mai răcoare. Interiorul este nebinecuvântat de Dumnezeu cu izvoare și asta a făcut loc unei uriașe zone de podiș pustiu. Chiar și acolo unde stă Busuioc, oamenii trăiesc din apa de ploaie, acumulată în lacuri de colectare uriașe și mai fiecare casă are niște rezervoare foarte mari care colectează până la ultimul strop, ploaia de pe acoperișuri. O filtrează și o folosesc apoi în grădină și pe lângă casă. Și ne-a mai spus ceva, glumeața Silvia. Busuioc este singurul păstor baptist din lume care are voie să sărute icoana. În ghilimele. 26 noiembrie 2012.
Evenimentul acestei zile a fost reîntâlnirea cu Silvia. Ultima dată când am fost împreună, anul acesta în luna iulie, am pus la cale să ne întâlnim în Australia. Ca să o facem însă, Daniela și cu mine am călătorit înapoi din Cluj la Los Angeles și acum din Los Angeles la Brisbane. Silvia a luat alt drum din România în Italia, din Italia în China și din China la Brisbane. Mergând în sensul contrare, am putea spune că am îmbrățișat planeta ca să fim iar împreună. Fratele Verkman Ferenti ne-a întâmpinat zâmbitor la poarta de sosire a avionului, lucru imposibil în America. Securitatea împotriva terorismului aerian este mult mai relaxată în Australia. Nu te descalță, nu-ți mai cad pantalonii pentru că ți-au luat cureaua, nu te izolează de cei dragi lăsați în stradă să te aștepte. Busuioc îi dăduse semnul după care să ne recunoască. Sunt doi tineri frumoși și veseli. Când ne-a văzut, a fost dânsul vesel și a gustat gluma prietenului său. De 30 de ani, fratele Ferry este unul din păstorii Bisericii Române Pentecostale din Brisbane. Când a încercat să plece din România, a vrut să ajungă în America, dar a primit negativ și o lucrare profetică i-a spus să nu mai încerce pentru că este pusă bariera pe drum. La o vreme i s-a spus că poate încerca, dar a ajuns în Australia. Acum, după 9 nunți, a rămas cu cuibul gol, cuib în care s-a oferit să ne găzduiască și pe noi. Nu regretă nicio clipă că a ajuns în Australia. Viața este liniștită și abundentă. Chiar și în comparație cu America, Australia are o sumedenie de avantaje. Drept exemplu, pensia este mai mare. O familie de pensionari din America primește în California în jur de $1.500, în timp ce în Australia primește $2.500, iar dolarul australian este puțin mai mic decât confratele lui american. După numai câteva zile petrecute în Melbourne și Brisbane, înclin să-i dau o dreptate. Cei ce doresc să plece din România ar face mult mai bine să se îndrepte spre continentul austral, în loc să bată zadarnic la poarta nemiloasă a Americii. Pentru cei doritori de amănunte statistice, iată un rezumat despre Brisbane. Fratele Ferry l-a văzut în 30 de ani crescând de la 1 milion de locuitori la aproape 3, cât are astăzi. Vin oameni de pretutindeni, mulți albi din Africa de Sud au emigrat aici după ce condițiile lor de viață de acolo s-au deteriorat. Din vorbă în vorbă am descoperit că familiile noastre s-au format cam la aceeași vârstă și în același an în România. Și noi, ca și dânsul, am plecat din România în 1982 și noi, ca și dânsul, ne privim copiii cu drag și nu mai putem după nepoți. Biserica Pentecostală din Brisbane are cam 250 de membri, majoritatea tineri, o formație de închinare, un cor numeros, un cor de tineret și o orchestră momentan în căutare de dirijor. Fratele Nelu Istrate a fost chemat acum 5 ani din România și de 4 ani este păstorul principal al acestui frumos grup de copii al lui Dumnezeu. Amabilitatea lui m-a cucerit repede și m-am simțit liber să predic lângă un astfel de om al lui Dumnezeu. Când cei din Brisbane s-au gândit că ar fi bine să deschidă o altă biserică înspre Gold Coast, una din localitățile care au crescut mult numeric în ultima vreme, au mutat acolo o familie. Nu-i plângeți de singurătate, au 16 copii alături de ei. În limbaj biblic umblă cu tolba plină de săgeți la ei. Cei din Brisbane sunt foarte mândri de orașul lor și mai ales de Gold Coast, această fabuloasă suburbie maritimă considerată pe drept cuvânt o a doua coastă de azur. Azi m-am plimbat câteva ore pe faleza ei, invidios pe tinerii care aniversau graduarea și care se bălăceau în apa mereu caldă a oceanului. Mi-am târât picioarele prin nisipul fin, ca printr-o făină proaspăt cernută, care scotea un sunet ciudat când plimbai talpa cu viteză asupra lui, de parcă scârția. Pentru unii europeni, Brisbane este micul Las Vegas și Australiei, ceața infatuării moderne, ascunsă sub poleiala amăgitoare a distracțiilor firii pământești, rolul și rostul pe care l-a avut acest continent în întoarcerea oamenilor socotiți nereformabili la Dumnezeu.
Cei care au descoperit această uriașă masă de pământ, necesară în opinia oamenilor de știință ai vremii pentru a contrabalansa planetar continentele din emisfera nordică, au proclamat-o țara Duhului Sfânt, Terra Australia Spiritus Sanctus. Primii români au emigrat în Australia în timpul celui de-al doilea război mondial. Românii neoprotestanți au ajuns în continentul austral relativ târziu. Prin 1961 s-a înființat prima biserică baptistă română în Melbourne. Baptiștii și penticostalii s-au stabilit mai întâi la Melbourne. Sydney era orașul cel mai cunoscut în Europa, dar în Melbourne era sediul de plasare a noilor veniți. Ca și în cazul Americii, unde mulți români s-au stabilit în New York, poarta de intrare, și în Australia, mulți români s-au mulțumit să se stabilească acolo unde au pus piciorul pe pământul Australiei. Scriu s-au mulțumit pentru că exact așa a și fost. Dacă ar fi fost cunoscut ce le poate oferi o altă localitate din Australia, probabil ar fi plecat într-acolo. Cel puțin așa susțin gazdele mele din Brisbane, mulți dintre ei foști rezidenți din Melbourne. Părerea mea este că și unii și alții se răsfață. Nici Melbourne și nici Brisbane nu sunt locuri din care să pleci ușor. Climatul ambelor orașe este relativ blând, puțin mai răcoros în Melbourne și puțin mai umed în Brisbane. Nici unul, nici celălalt însă nu știu ce înseamnă luni caniculare sau săptămâni geroase. Restul este la urma urmei o problemă de preferință personală. Astăzi am fost duși noi, Daniela, Silvia și cu mine, împreună cu alte 5 persoane, la aproximativ o oră departare, într-o rezervație naturală situată în valea dintre doi munți, am zis eu, despre care am aflat apoi că este caldeira unui fost vulcan, spun ei. Am trăit sentimentul unui telespectator care a intrat prin ecran într-una din zonele din junglă ale lumii. Pe un pod suspendat, la mai mult de 30 de metri înălțime, ne-am plimbat printre coroanele a tot felul de pomi, care de care mai înalt. Am recunoscut doar palmierii. Locul se numește The Tambourine Rainforest. Imediat de la intrare, o punte suspendată ne-a purtat deasupra desișului de palmieri. Sub noi colcăia de viață desișul vegetal al junglei. Gălăgioși, papagalii lui Pavarotti își repetau ariile. În exponatele acestui muzeu natural am întâlnit simbolisme pentru multe din situațiile prin care am trecut fiecare. În dreptul unei liane înnodate între cer și pământ, i-am făcut o poză Silviei și am scris "O viață cu noduri". Am priceput încă o dată ce înseamnă legea junglei. Aici nu este vorba de păstrarea unui sistem ecologic în care toate și totul este într-o armonie asemănătoare cu Edenul, ci într-o învălmășeală crudă a luptei pentru supraviețuire. Chiar și pomii uriași au crescut așa de mult doar pentru că luptă pe viață și pe moarte, pentru un petic de cer și mai ales pentru o porție de lumină solară. Toate pozele pe care le-am făcut ilustrează această încleștare explosivă de viață pentru viață, în care revărsarea de belșug se face tocmai sub continua amenințare a morții. Am ajuns să privesc cu alți ochi până și lianele agățătoare care îmbrățișează sufocant mulțimea de pomi ai pădurii tropicale. Îmi păreau parcă noduri de ștreang de pe eșafodul spânzuraților. Am văzut chiar și un arbore numit The Strangler Fig Tree, copacul care ucide prin strangulare. Este singurul soi de copac care își începe viața de sus în jos, nu de jos în sus ca toți ceilalți. Existența lui nu începe cu o sămânță purtată de vânt spre pământ, ci cu un blăstar care se semețește în fiecare an mai sus până ajunge dincolo de acoperișul pădurii. Semințele lui sunt scoase din fructele consumate de diferite animale ale junglei, eliminate și se agioază pe fața frunzelor altor copaci. Aici ele încolțesc în transpirația frunzei sau în cumulul de apă de ploaie și se înfig în planta gazdă. Mica tulpină își trimite apoi rădăcinile în jos, pe lângă crengile și tulpina pomului, până ce se scurg spre pământ ca o prelingere gravitațională.
Rădăcină după rădăcină, noua plantă îmbrățișează tulpina pomului gazdă și își înalță coroana deasupra frunzelor în care s-a fixat. Umbra și îmbrățișarea rădăcinilor slăiesc de viață pomul gazdă care se usucă și putrezește. Chiar și atunci cadavrul arborelui strangulat este devorat de rădăcinile care prin mii de firișoare îi sug seva, viața și toate substanțele nutritive din el. Rămâne în picioare doar pomul cel nou, asasinul vegetal, ale cărui rădăcini prelinse spre pământ sunt acum brațe vânjoase, turnuri puternice pe care se sprijină la mari înălțimi coroana bogată și veselă, plină de alte fructe din care alte animale se vor înfrupta și din ale căror semințe alți copaci își vor trăi tragedia tăcută, nevăzută, ascunsă dincolo de cortina discretă a verdelui crud. Aplaudând întreaga tărășenie, deasupra tuturor copacilor pluteau niște fluturi enormi, cât palma. Aripile lor erau cât cele ale unei păsări mai mici. Am aflat că din această asemănare li se trage și numele Birdwing Butterfly. Ornithoptera priamus. Masculul este mult mai mic decât femeia și este colorat în verde, galben și negru. Aripile femelei pot atinge lățimea de 20 cm. 1 decembrie 2012. Aseară am predicat ca prin somn și mă tem că nu a fost deloc o predică de vis. Bine că a fost și Silvia cu noi. Mărturia ei este un fenomen unic. L-am observat de multe ori, în multe locuri, printre oameni foarte deosebiți unii de ceilalți. Silvia are un dar special. Începe să vorbească modestă și emoționată. Aruncă zâmbetul ei vesel ca pe un pod larg spre inimile celor ce o ascultă și invită fără niciun fel de restricții în inima ei mare. Oamenii vin, unii din curiozitate, alții intuind că în inima Silviei se găsește ceva ce le va alina propriile lor suferințe. Nici unii, nici ceilalți nu sunt dezamăgiți. Inima Silviei este mare, bogată și plină de leacuri. Ochii ei știu să fie poarta sufletului. Rar am întâlnit pe cineva în stare să transmită așa de mult cu ochii. Ei știu să vorbească în toate limbile pământului, transmițând cea mai variată gamă de sentimente, de la râs la plâns, câteodată suprapuse, niciodată confundate, întotdeauna sincere până la nivelul de taină a spovedaniei. Deasupra tuturor trăirilor plutește însă suverană o încredere nestrămutată în puterea și bunătatea lui Dumnezeu. Ea se transmite interlocutorilor prin firea Silviei, glumeață și pusă întotdeauna pe poante. Împreună cu Silvia, vremea are o scurgere mai rapidă, asemenea unui vârtej de vânt care te face să uiți de tine. Din cauza veseliei stârnite ca peste tot de vorbele Silviei, somnul a început să fie un bun rar și scump pe aceste meleaguri. 2 decembrie 2012. Dacă n-ai văzut Sydney, n-ai văzut Australia. Avertizarea aceasta ne-a pus pe gânduri. Gonim între Brisbane și Sydney cât putem noi, în limitele de viteză supravegheate de mult prea multe camere de luat vederi de pe șoselele de aici. Amenzile vin prin poștă. Cum Silvia nu conduce acum, ca să nu ne oprim, îmi iau inima în dinți și îl înlocuiesc la volan pe busuioc pentru perioada unui pui de somn a lui. Mă descurc foarte ușor pe autostradă, dar mi-e dintr-o dată foarte la îndemână când trecem prin localități. Trebuie să o tot țin pe stânga la intersecții și în sensurile giratorii. Speriat, busuioc se trezește și mă corectează. Stai pe stânga, stai pe stânga! Convenim foarte repede să trag pe dreapta, pe stânga și să treacă el la volan. Plănuim să ajungem în Sydney cu vreo 2 ore înainte de întâlnirea de la biserică, să putem trage o raită prin oraș, măcar până la celebra clădire suprarealistă a operei și pe la podul de nituri, fără șuruburi. Lăsăm după serviciul de la biserică, o altă raită, poate cu vaporul prin City, zona centrală a orașului. Ajungem însă aproape de Sydney, la o oră de vârf și este un trafic nebun.
Sydney este un oraș care suferă de hipertensiune arterială. Refuzând să spargă cartierele vechi pentru a instala niște autostrăzi americane, localnicii au sărit din lac în puț, trebuind acum să suporte poluarea supraaglomerării pe arterele rutiere. Dacă mai dai și peste un accident, cum am dat noi, ești mai rău ca alergătorul de viteză obligat să meargă la pas. Întâlnirea cu românii din Sydney s-a dovedit o sărbătoare de suflet. După programul din biserică, am rămas la o masă de bucurie pentru cei ce veniseră să se întâlnească cu noi. Erau baptiști, pentecostali și simpatizanți, dornici să stea câteva ceasuri împreună. Am aflat de la ei că Sydney este o metropolă multinațională. Numai în cartierul lor trăiesc oameni din câteva zeci de grupuri etnice. Uniunea Baptistă din Sydney are biserici din mai toate aceste grupuri. Clădirea bisericii în care se adună românii are duminica dimineața serviciu în limba engleză. Aceasta a fost condiția cu care australienii le-au dat-o cam pe nimic. Prin această fericită constrângere, adunarea lor are în audiență membrii din 16 naționalități. Secția română a bisericii cuprinde aproape 50 de membri. Păstorul lor este relativ tânăr și foarte bine văzut printre australieni. Își pregătește chiar o lucrare de doctorat cu tema Slujirea creștină într-o comunitate multietnică. Se numește Ovidiu Adrian Oprea. Este căsătorit cu Liliana și au două fete, Bianca și Ashley. Au venit în 1989 din Timișoara la tatăl lor care era stabilit aici. Silvia s-a lipit de inima celor de aici. Renunțăm la plănuita raită nocturnă și ne ducem și noi la masă. N-am fi putut face altfel. Daniela s-a întâlnit imediat cu o fată de pe strada lor din Arad, Petru Rareș, care fusese colegă de școală cu Dorina, sora ei mai mică. Eu rămân uimit să o întâlnesc pe sora păstorului Mihai Chiu din Arad, în tinerețe cel mai bun prieten al tatălui meu. Silvia, despre care mulți știu deja multe, este curtată asemenea unei autoare căreia îi se cer autografe. Rând pe rând, de sub perdeaua anonimatului, ies spre noi prieteni vechi, cunoștințe ale altor cunoștințe, oameni cu care nici n-am fi bănuit că ne vom întâlni pe aceste meleaguri. Clădirea bisericii române este situată la periferia orașului vechi. Mega-metropolă numără acum în jur de 4 milioane de locuitori. Viața este mai scumpă decât în Melbourne sau Brisbane și doar puțini români s-au mutat aici. Clădirea actuală a bisericii este de peste 80 de ani, dar comunitatea creștină din ea și-a sărbătorit anul acesta 107 ani de existență. Ne-am dus la culcare târziu, găzduiți de o familie de români pentecostali, Traian și Lucreția Balaban. Ei locuiesc în Parramatta, oraș bancar, cea mai mare dintre suburbiile orașului Sydney. Aici au venit primii coloniști englezi și au clădit primele case la 30 de kilometri în interiorul estuarului. Undeva pe aproape se mai găsesc ruinele pușcăriilor de altădată. Silvia a dat de veselia unei cățeluși de salon, care sare pe noi, face acrobații și se cere neapărat în centrul atenției. Are ceva copilăresc în felul lui de a fi și asta o stârnește pe Silvia, parcă sunt de o vârstă. Dacă stau și mă gândesc bine, acesta este unul din secretele Silviei. În esența ei, poartă pretutindeni copilăria moldovană, la care n-a vrut sau n-a putut niciodată să renunțe. Cred că asta îi face pe cei ce o întâlnesc să ia felul ei de a fi drept o invitație la redescoperirea propriei lor copilării și cui nu-i place măcar din când în când să se copilărească. Ne-am culcat târziu, după multe hohote de râs și sub amenințarea că ne vom scula iar înainte de ora 5 dimineața. Silvia Tăniceriu nu s-a dezmințit nici de data aceasta și a reușit în timp record să-și facă prieteni pe viață la care să revină. Nimeni nu se mulțumește doar cu o seară cu Silvia. Din dragoste, fata asta se dăruiește sufletește tuturor și găsește peste tot parteneri gata să o iubească cu iubire veșnică.
ancorați la țărm de dorința de a sta de vorbă cu românii de aici, n-am reușit să vedem Sydney-ul. Ca în multe alte situații din această vizită australiană, ne rămâne o opțiune pentru data viitoare. 4 decembrie 2012. Canberra, într-o cutie, can, în engleză, cutie de conservă, un înțelept neavertizat. Dezamăgirile sunt rezervate doar celor care au ales să se amăgească singuri. După o cale lungă, făcută cu curiozitatea în suflet, Busuioc, gazda noastră, Silvia, Daniela și cu mine, am ajuns acolo unde neam de neamul nostru n-a visat să ajungă, la Canberra. N-am trăit însă, ca în celelalte locuri vizitate până acum, întâlnirea spumoasă și splendidă cu oamenii. Ca mai toți demnitarii din lumea liberă, australienii și-au ales capitala departe de îmbulzeala prostimii muncitorești și și-au construit un colț de rai într-una din cele mai pitorești zone ale țării. Așezată cam la jumătatea distanței dintre Sydney și Melbourne, mai aproape însă de Sydney, unde chinezii, cam 40.000 de vizitatori anual, își vor ridica un parc de distracții asiatic în valoare de 330 de milioane de lire sterline, cocoțată pe coama unui podiș spațios și cu aspirații la zăpadă, iarna sau vara pentru cei pe inversul emisferei boreale. Canberra este cuibul de nebunii al miniștrilor, politicienilor, ambasadorilor, lobiștilor și al celor ce roiesc în jurul lor. Distanța față de ceilalți măsoară uneori mărimea disprețului față de ei și mai toate capitalele statelor americane sunt amplasate după același grafic de muncă. Nu m-am sculat cu fața la ceașaf și nu puneți această izbucnire pe seama oboselii de pe drum. Nu o puneți nici în seama faptului că n-am văzut nici astăzi canguri. Australia este o țară blândă și cu oameni superbi. Sistemele de guvernare umană sunt însă pretutindeni marcate de aceleași tare ale naturii noastre păcătoase. N-am stat în Canberra decât atât cât pot să bei un can, o doză de Coca-Cola. Nu ne-au atras nici mulțimea muzeilor și nici deliciul parcurilor. Am privit doar din mersul mașinii costumații la cravată care făceau hop-hop de la un birou la altul pe trotuarele extrem de curate și printre clădirile, era să scriu, cuștile excepțional de bine întreținute, alte specii decât noi ceilalți oamenii de rând. Pe drumul dinspre Canberra spre Melbourne am oprit la un McDonald's și am avut surprinzător conectare gratuită la internet. Bravo lor! I-am văzut pe FaceTime pe cei de acasă din Los Angeles și le-am putut arăta puțin peisajul din jur. Am ținut neapărat să le arătăm și muștele. Muștele australiene n-au frâne. Vin spre tine asemenea unor obuze vii care te lovesc agresiv oriunde te prind cu obrazul descoperit. Ingenioși, australienii au inventat niște mijloace de protecție. Pălăriile lor de soare au niște voalete ca plasele de pescari, iar unele au chiar pe circumferință agățate niște franjuri cu bucățele de plută la capăt, care se mișcă ori de câte ori miști capul. Sunt un fel de amplificator al cozii de ventilator cu care se apără de muște vacile din Moldova. 7 decembrie 2012. Pe drumul de la Brisbane, Sydney, Canberra, Melbourne, am avut timp să nu ne înțelegem cu câteva probleme de limbaj. Moștenirea britanică mai accentuată îi face pe australieni și pe Busuioc să folosească alți termeni decât cei cu care suntem obișnuiți noi în America. Silvia s-a distrat de minune să repete copilărește termenii acestei lumi cu capul în jos. Pe autostradă, passing in SUA, overtaking la australieni, freeway in SUA, motorway la australieni, merge, form one line. Deci la merge în SUA, la ei se spune form one line, adică formează o linie. La restaurant,
Garbage, îi spun rubbish. To go, take away. Restroom, powder room. Hello, jolly day, mate. Trunk, boot. Am ajuns la timp în Melbourne pentru a merge la serviciul de vineri seara. Cum pe Daniela și pe mine mă cunoșteau deja, ochii tuturor a fost pe Silvia. Obosită, ea și busuioc m-au împins pe mine în față. Am simțit însă în suflet că cei din adunare sunt nerăbdători să audă aminul ca să poată sta de vorbă cu Silvia. Nu, n-am fost gelos, în locul lor aș fi făcut și eu la fel. Duminică dimineața am participat la cina Domnului, eveniment întotdeauna încărcat cu semnificații și copleșitor în trăiri sentimentale. Am remarcat și de data aceasta în biserica din Melbourne o practică pe care am întâlnit-o prima dată la Chișinău și Cernăuți prin 1989. Îi vizitam pe cei de acolo împreună cu Petrică Lascău, trimiși amândoi de Societatea Misionară Română. Din cauza persecuției, numărul caselor de rugăciune fusese redus la minim, iar baptiștii și penticostalii recunoscuți erau forțați să se înghesuie în aceeași sală, e drept una foarte mare. Ca să împace pe toată lumea, episcopii și păstorii locali implementaseră o practică mixtă pentru rugăciunea comună. Toată lumea se ruga sotto-voce, cu jumătate de glas, iar câțiva se rugau cu glas tare. În felul acesta și frații penticostali și baptiștii erau mulțumiți. Busuioc a adus acest fel de rugăciune și în biserica din Melbourne, în parte cam din aceleași motive, dar și pentru că, procedând în felul acesta, el dă posibilitatea tuturor și fiecăruia să se roage personal și să participe. Știu că în alte părți se mai obișnuiește și altfel. Pe alocuri am văzut mulțimea celor prezenți cum se împarte în grupe mici de 4 sau 5 persoane. Aceste așa zise devieri de la practica tradițională s-au născut din dorința de a evita, cum se întâmplă pe alocuri, ca mereu aceiași oameni să se roage la ora de rugăciune și ceilalți să stea pasivi și plictisiți. Cum am simțit eu în aceste biserici bapticostale, în timpul unor astfel de ore de rugăciune? Foarte bine. La Melbourne nu se roagă nimeni cu glas tare, în timp ce toți se roagă pe jumătate de glas. Există și destule ocazii în care se roagă pe rând 2 sau 3 cu glas tare. Cred că această practică a rugăciunilor cu jumătate de glas ar trebui generalizată, mai ales acolo unde adunările sunt mari și pericolul pasivității este însoțit de apatia celor forțați să aștepte terminarea unor rugăciuni abia auzite, la care n-au cum să participe afectiv. De fapt, practica rugăciunii a cunoscut forme diferite în locuri și timpuri diferite. Obiceiul de a închide ochii n-a fost practicat pe vremea Noului Testament, ci a debutat doar acum, câteva secole, când poza cuiva cu mâinile împreunate, ochii închiși și capul plecat a devenit normativă. Islamul cunoaște 9 forme normative de rugăciune. Pentru adevăratul ucenic al Domnului Isus însă, ca și pentru femeia samariteană, sfatul Domnului Isus este să nu fim habotnici în privința formei, ci să ne rugăm mereu în duh și adevăr. 10 decembrie 2012. Silvia a fost hărăzită de mică să cânte. O face bine, o face cu plăcere, o face ca pe o ofrandă. Poate că și de aceea îi prețuiește pe cei care au făcut din cântarea de laudă o slujire de viață. Astăzi, Daniel Ioraș, băiatul fratelui Ioraș din Brisbane, venit de la Ferentari, București, unde a fost una din mâinile drepte ale fratelui Ion Bunaciu, ne-a dus cu mașina la ocean să ne arate locul de unde a plecat la Domnul unul din cei mai harnici menestreli ai cântului creștin român, Marius Gorcea, unul din inițiatorii grupului vocal Speranța. Tragedia înnecării lui pe timp de furtună, la o partidă de pescuit, am citit-o în foarte sensibilă evocare din cartea Omagiu, scrisă de soția lui. Marius era destul de sus pe o stâncă pentru a nu se considera în primejdie. Pescuitul era pasiunea lui. Arunca lanseta în marea învolburată și aștepta. Un val neobișnuit de mare a întins însă spre el un braț uriaș de apă și l-a tras în adânc. Marius s-a luptat cât a putut cu zbaterea valurilor. A mai făcut un semn cu brațul celor de pe țărm și a plecat la Domnul.
A fost furtuna din care s-a trezit pe celălalt mal. Am privit, apoi ne-am rugat și am mulțumit lui Dumnezeu pentru ce a fost, pentru ce este și pentru ceea ce va fi. Numai El cunoaște rostul unor astfel de lucruri. 13 decembrie 2012. În ultimele zile noi am tras o fugă până la Perth, pe coasta de vest a Australiei, în timp ce Silvia a rămas la o prietenă de suflet în familia Roman. Vineri, pe la prânz, Silvia și familia Emima și Ovi Roman au venit să ne ia la cules de cireșe de decembrie, echivalentul calendaristic al cireșelor de mai. Livada este în căușul munților, unde domnește răcoarea strict necesară unei astfel de recolte. După un drum de aproximativ 30 de minute, prin canicula subtropicală, printre păduri de eucalipți și ferigi palmieri, fern tree, am ajuns pe o costișă înzorită. La casa de bilete de la intrare trona gălăgioasă o ceată de femei de religie islamică. O fi islamul o religie a păcii, dar femeile acestea nu erau deloc tăcute. Dacă nu le vedeai fețele vesele, aveai impresia că se ceartă. Nu erau arăboaice, ci mai degrabă filipineze sau indoneziene. Își făcuseră plinul și așteptau acum să plece spre casă cu pungile doldora de cireșe. Noi am completat numărul de călători dintr-un autobuz aproape plin de chinezi. În ciripitul lor vesel ne-am amestecat printre ramurile de cireș și am vorbit, am glumit, am mâncat și am cules. Emima este o femeie de o mare sensibilitate sufletească și cu adâncimi de profunzimi spirituale. Face o pereche ideală cu Ovi Roman. Am fost puțin gelos să o văd pe Silvia luată sub protecția altora, dar mi-am dat repede seama că era fericită cu ei. Găsise în căminul lor un port liniștit și primitor în care își aruncase cu toată încrederea ancora. La familia Roman a fost unul din puținele locuri în care Silvia s-a odihnit. A vorbit mai puțin, a dormit mai mult și a adus la zi corespondența și notele de călătorie. Când am văzut-o și noi la Emima și Ovi acasă, mi-am dat seama că mașinăria Silviei găsise în acel mic cuib curat ca o farmacie, o benzinărie în care și-a putut umple rezervorul. Era și timpul, pentru că prea mersese pe gol. Emima i-a fost și asistentă medicală, și confesor, și duhovnic, înțelegând ca o femeie sensibilă că boala Silviei își scosese iar ghearele nemiloase. 17 decembrie 2012. Este ultima zi a călătoriei noastre misionare în Australia. Mâine ne vom despărți de cei de aici și mai ales de Silvia. Nu-mi place cum arată și cum se simte. Localnicii mi-au promis că o vor duce la un control medical, neapărat. Ca să depășim tristețea, 3 familii din Melbourne ne-au făcut o surpriză și ne-au dus într-un parc natural numit Gumbaia. Herbei, Florica și Emil, Matei, Dorina și Savu, Belciu, Iconia și Busuioc mă liniștesc și vor să uităm câteva ore de boala Silviei. Pe lacul rezervației am admirat tot felul de păsări, de la binecunoscutele rațe la o superbă lebădă neagră. Eu nu m-am putut opri să-i fac o poză Silviei. O voi intitula glumeț 2 lebede negre. Printre arborii parcului am văzut o specie mândră de eucalipți care își schimbă coaja în fiecare an, de parcă nu și-ar încăpea în piele. Silvia s-a jucat cu o mulțime de canguri. Unul dintre cei mai mici, după ce s-a săturat de atâta alintare, s-a cocoțat spre deliciul nostru în buzunarul odihnitor al mamei lui. Am plecat din Australia cu greu. Ne apăsa mai ales neliniștea și nesiguranța despre evoluția bolii Silviei. Zâmbetul ei era ca o mască aruncată neglijent, sub care se vedea acum chipul adevărat al durerii. Ne-am temut că există și șansa să nu o mai vedem vreodată. Asta ar fi fost normal cu o persoană normală. Când ne-am văzut însă iar, după câteva luni, când am primit-o pe aeroportul din Los Angeles, am aflat că anormala aventură a Silviei a continuat la turația maximă după ce am lăsat-o noi bolnavă în Melbourne. A călătorit până în Tasmania, această insulă cu nume de câine din sudul continentului austral. A descoperit acolo până și o colonie de anabaptiști, menoniți, retrași în emisfera sudică pentru a uita de relele civilizației europene. Printre ei, Silvia s-a simțit ca acasă.
și s-au mirat toți că nu rămâne acolo. Ca peste tot și ca toate gazdele ei de pretutindeni, îi făcuse să simtă că o cunoșteau parcă dintotdeauna și că le aparținea în întregime. Când a plecat de la noi spre casa ei de la marginea pădurii din Millersburg, Ohio, Sylvia a încheiat o călătorie în jurul pământului. N-a făcut-o ca și celebrele personaje ale lui Jules Verne într-un record de 80 de zile, dar a bătut pe traseu o mulțime de alte recorduri personale. Sylvia este un derivat de la Silva, care înseamnă pădure. Boala ar fi trebuit să o facă o pusnică pe această pădureancă, dar Sylvia a ales să fie altfel. Niciuna din suferințele ei n-au reușit să o oprească din drum. Sylvia a fost o biruință a spiritului asupra materiei, un zâmbet triumfător fluturat deasupra tuturor durerilor pe care i le-a ridicat înainte viața. În loc să o doboare, vânturile potrivnice au ridicat-o asemenea vulturilor, la înălțimi neatinse niciodată de alții, întotdeauna mai aproape de cer decât de pământ, mai aproape de Dumnezeu decât de oameni.